Salutare oameni buni, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Dead by și ăsta cum se numește să-mi bat pula, Dead by Mobile, așa îi zic eu. Dacă vreți să vă jucați și voi jocul ăsta, îl găsiți pe Aptoide. Nu uitați să apăsați și voi un like, să apăsați butonul de like, să dați acolo un subscribe, să ajungem și noi la o sumă mare de abonați, fraților. Să avansăm și noi. Bă, fraților, știu că eu postez așa mai greu, după o lună eu postez, dar asta e. Așa postez eu, nu știu de ce. Eu, dacă vreți dați like, dacă nu, nu. Dar vă zic eu că jocul ăsta chiar merită să apăsați butonul de like. O să jucăm mai întâi, o să stați un pic că durează mult până intrăm în joc. Dacă voi nu dați like-uri, normal că nici eu nu prea mai postez așa, că zic, până să strânge acolo 100, aia că am nebunit și eu, până să strânge acolo like-ul, stau și eu așa relaxat. Bă, fraților, eu chiar jocul ăsta, dacă jocul ăsta nu vă place, nu știu, alte jocuri nu știu ce să fac pentru voi, să vă placă. În primul rând trebuie să joc și un joc care îmi place mie, nu doar ce vă place vouă. Bine, și ce vă place vouă, dar să-mi placă și mie. Și, putem să ne jucăm cu ăsta. Uite, vezi? Cu ăsta. Doar cu ăsta, dar o să jucăm mai întâi cu bătrânelul. Bă, fraților, chiar vă rog eu mult de tot să apăsați butonul de like. Dacă vreți vă abonați, dar mai bine dați acolo un like. Ar fi bine și să vă abonați, dar nu vreți. Nu că vreți. Ce dracu fac mai aici? Hai să intrăm în joc. Un like acolo, băieți. Ne vedem. Bă, fraților, am intrat. Sper acum să ne mișcăm, gata. Acum putem să ne mișcăm. Trebuie să-i dau un nume la acest caracter. Vasile. Hai, Vasile, să furăm lemn. Nu, Gheorghiță. Gheorghiță. Am eu pe unul, Gheorghiță. Gheorghiță, mă, da, asta e. Hai, Gheorghiță. Gheorghiță, să nu-ți fie frică, Gheorghiță. Băi, fraților. Hai, Gheorghiță, hai. Hai, Gheorghiță, că putem. Hai, mergem. Mergem, reparăm un de la și bem o gură de whisky. Bă, ce m-am speriat în... Hai să vin o coafă. Hai să vin o coafă după baloții ăștia, să trag un pic. Tu vrei acolo, nebunul? Hai ca să mă pui și eu la spatele. Am înnebunit, jur. Nu fă. Ce să te ajut? Nu fă, ajută-l, bă, Gheorghiță. După aia bei whisky toată ziua. Ouleu, ce mai rău îl stric eu. Haide, fraților. Hai că putem. Ce mă, vine cu ea aplicat fata aia? Să Bulangiu. Pune pe... Mamă, să-mi bat pula. Nu mai stau nici eu, că mi-e frică că dacă aplicat nebun. Bine am făcut să-mi bat piciorul, bine dacă n-am făcut. Rău de tot. Fugi, Gheorghiță, că-l văd pe ăla în spatele nostru. Fugi, Gheorghiță, fugi! Fugea-ți ar inima întinsă-ți fugă. Of, Gheorghiță, arde, te-ar fă cu Gheorghiță să te ardă, Gheorghiță! Gheorghiță, fugi! Gheorghiță, să te ardă inima întinsă, să-ți dea foc și... futu-ți, mă, aoleu, Gheorghiță, mai bei whisky? Da. Mamă. Bă, nu mai da, dă-te morți, mă. Gata, ho. Se vede că te joci prima oară cu caracterul ăsta, mâncat ești. Nu. Vino, mă, și dă-mă jos, dă-te morți, mă, că te văd acolo după copac, uite. Hai, vino cu. Vino, trăiți ar familia ta. Vino că nu mai dau în tine, nu mai dau la mine. Hai, vino cu.
Hai, dă-mă jos. Olo, dă-i fă pe Gheorghiță jos să mergem să bem. Ce oață ești. Nu poate. Vino morți, mă, și dă-mă jos că intră ăsta mine și mă... Fugi încolo, fugi încolo, fugi încolo, fugi încolo. Nu ești mai mă duc încolo să-mi bag apă. Ia o corbă să ia. Hai. Mă ajuți și pe mine? Ajută-mă să treci afară. Hai, Carlos. Pe ăsta îl cheamă Carlos, dacă vrei să știți. Nu îl cheamă Carlos, dar așa i-am pus eu numele. Hai, Carlos, că poți. Aoleu, Carlos. Fugi, Carlos, că ăla e nebun, Carlos. Carlos, unde te duci? Carlos, nu mă las aici. Carlos. Că merg așa încet, mâncava și pula voastră, că e nebun, omul, mă, e nebun. Mamă. Gheorghiță, fugi, Gheorghiță, nu mai sta, Gheorghiță, că ăsta e nebun, Gheorghiță. Bă, dar când încerc să fug, o iau așa, intru în tot ăștia. Nu lângă cărligi. Aoleu, trebuia să stau lângă prietenii mei. Mamă, mor de frică, jur. Mamă, nu mai pot. Jur că nu mai pot. Mamă, Gheorghiță. Hai, Gheorghiță, că poți. Hai, Gheorghiță, trăitar familia ta. Jur că mi-e frică să mai fac asta, să-mi bapă. Mi-e frică să fac asta. Hai, bă, să plecăm, că nu-i bine, nu-i bine. Nu-i bine ce fac eu aici, ăla. Dacă nu o să vină ăla după mine, să-mi ba pula în cap. Da, nu a auzit nimic omul. Fugi! Încocem așa. Aoleu, fugi, Gheorghiță, că bem după aia la țuică să-mi ba pula de nu bem. Ne face mangă, fugi, Gheorghiță, nu mai sta. Că pune bâta pe dumneata. Aoleu, pune spada aia pe mine, toporica, ce pula mea o fi aia. Aoleu, frate. Nu-i dă glumă cu ăsta, se vede că mai a jucat. Vezi? Știu cum să dea. Mamă, dacă îi puteți să vă... Iar am ajuns aici. Bă, unde sunt mă ăștia, mă, că vreau să stau lângă ei, mă, băga mea și pula în familia. Doamne, nu știu, că m-a nebunit jocul. Nu, că nu mai repar nimic, să-mi bag pula de nu-i fugi toată ziua așa. Aici am venit să mă ajung. Nu, că mă duc și salvez pe om. Nu, să-mi bag pula dacă mă fac. Nu, că mă duc înspre ăla. Mă duc înspre el și îl salvez în pula mea. Mamă.
Ăsta acolo, uite ce poți. Bă, fraților. Nu, că eu nu mai repar nimic, îmi bag pula dacă mai repar ceva. Eu nu mai pot de frică de ăla și mai mă duc și să repar. Ăla dacă mă prinde acum mă fute în cur. Să-mi bag pula dacă nu mă fute de la în cur de mă rupe acum. Eu dă bulangiu. Eu dă bulangiu ca lumea. Mă duc pe aici, pentru ăștia. Voleu, doamne, voleu cu bulangiu, tu cu morți în mătii. Fugi, Gheorghiță, că bei apă după stâncă. Bem, Gheorghiță, uite. Bem, Gheorghiță, fugi. Mamă, ce-mi bate inima. Mamă, jur că-mi bate inima ca la iepure. Te uita, Gheorghiță, în spate. Te uita, Gheorghiță, nu-i bine, futu-ți morți, mătii. Aoleu, cărligele lui. Mă doare inima. Aoleu, mă doare inima. Aoleu, mă doare inima, jur. Mă doare inima. Mamă. Mamă, ce mă doare. Uite, băgăm nici pula, familia lui. Uite, fugi, Gheorghiță. Bă, cum cât pula mea ajunge ăsta, urmă merg eu în cer și nu-mi dau seama. Mă duc, tu-ți morți, mă, stai aici. Aoleu. Moare, iarnă. Mamă, îl păzesc și l-ajut pe ăla, să-mi bat pula, dar nu l-ajut. Cât timp? Îl ajut în bus. Dați-vă mă cu ce nu la o parte. Să-l pus fratele meu. Să moară Jackson, dacă nu-i periculosul. Mamă, și-a pus capcan. Nu că și mă duc. Așa-i găsit așa. Bă, trebuie să-l ajut, mă. Nu că stau aici ascuns. Bă, da, oare mă vede?
Mamă, frate, nu jur că nu mai pot să vorbesc. Hai, Gheorghiță, că o să avem o gură de țuică, Gheorghiță, și o să stai. Mamă, Gheorghiță. Gheorghiță, e cineva acolo. E cineva acolo, e unul, dar nu. Dar nu știu, Gheorghiță. Sper să fie, dar nu. Gheorghiță, fugi, Gheorghiță, că cu asta nu știu cum, Gheorghiță, fugi. Gheorghiță să moară. Să moară. Nu ne-a pus piciorul pe gât. Gheorghiță, fugi. Gheorghiță, stânga. Gheorghiță, dreapta! Gheorghiță! Gheorghiță. Gheorghiță, fugi! Gheorghiță, să nu te uiți în spate. Hai, Gheorghiță. Gheorghiță, fugi. Gheorghiță, nu te uiți. Gheorghiță, să nu te uiți. Mamă, lasă urme de sânge. Vreau să mă duc la unul să mă ajute. Să mă ajute unul. Mă, mai e unul și gata, repară. Că eu tot nu înțeleg jocul ăsta. Să găsim măcar poarta să stau lângă ea. Dacă e ceva să găsim poarta să stau lângă ea, boșilor. Că v-am zis cu Gheorghiță, nu-i dă glumă să mă bă pula, când dă Gheorghiță, să zic și eu, de maniacul ăla nu-i dă glumă, cum dă ăla... Auzi, nu mai poate băia. Nu mai pot nici eu să fug. Mamă, ce m-am speriat, băi. Hai să fiu lângă poartă, unde-i morți, mă, tie poartă? M-am întâlnit cuiva aici, să găsesc poarta și nu o găsesc. Aoleu, Gheorghiță, ai dat de dracu, dacă te prind ăla, te sau nu mai zic. Nu mai zic că e rău, e... Băi, seamănă cu jocul ăla, mă. Că l-am jucat noi, cum filmeam jocul ăla? Hai, începe. Nu mai pot. Acolo. Acolo să mă dau. Aoleu, ce de... Fă poarta! Nu, că mă duc după asta, n-am băgat pula dacă stai. Nu, că n-am dat sus. Fugi. Gheorghiță, ai dat de dracu. Îmi bag pula de n-ai dat de dracu, Gheorghiță. Ui, Gheorghiță, că nici nu...
Fă pe unde e ieșirea. Fă curvul. Vino încoa. Eu cu tine n-am terminat. Mamă, 20 de minute. Bă, am fost bun la jocul ăsta. Bun că n-am reparat nimic. Da, ia. Am idei bună să stau și. Fă poarta, fă Bulangio. Bulangio, vino încoa. Bă, poate știe mă ieșire, mă duc și eu pe aia în plan. O ia pe ea prima, eu fug să-mi bag pula dacă stau. Nu, că eu stau după tine, bă, că... Nu pot atât, că mă pula în timp. Deja nu mai pot mâncați așa. Simt că mor. Am pierdut-o. Nu am pierdut-o. Așa, cum trec ce acum ce pula mea se fac. Mă duc și eu singur acum să-mi bag pula. Pe mine dacă nu mă omor. Nu, că mă întorc înapoi să-mi bag pula dacă mă stau. Hai fă. Hai fă unde ești, fă, că mor aici, vă mai lăsat singur, dar de ar focul, să te arță de curvă. Mamă, toate merg, mă, aproape. Aproape, că încă mai sunt câteva. Unul cred că mai. Uite-te, frate, cum stau. Uite-te cum merg, uite-te cum merg. Oleu, ce era să intru în aia, să-mi bag pula. Nu e bine pe acolo. Leu. Nu, că eu nu mă duc acolo. Am bag pula dacă mă duc. Nu caut ieșirea, mâncați, dar nu o găsesc. Zi, Doamne, că e asta. Mă așteptei să-mi bag pula aici dacă nu ești ta. Aici. Aici te aștept. Fraților. Mi-a intrat morcovul de tot, nu mai pot. Nu mai pot să-mi bag piciorul. 23 de minute. Eu aștept mâncava și se întâmplă ceva, dar nu se întâmplă nimic până. Mai e unul, nu știu unde e. Nu că mă plimb și eu așa, că altceva nu pot să fac. Că mi-e frică să repar generatorul ăla singur.
Oleu, iar a prins, o futus, morți, mă, te fiu. Dar de câte ori te prinde curvul? Bă, eu nu prea mai vorbesc așa. Sunt foarte concentrat. La, frate, cum mă prinde și pe ori. Nu, Cocenii? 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 Gheorghiță fut? Gheorghiță mergi? Gheorghiță fut? Gheorghiță mergi? Gheorghiță stânga? Gheorghiță nu să te prinde, Gheorghiță. Nu azi, Gheorghiță. Azi e prea târziu, Gheorghiță. Să ne prinde până. Gheorghiță, să mergem. Nu să mergem, Gheorghiță, mai departe. Oleu, Gheorghiță, trei case. Gheorghiță, putu-ți gâtul, mă, te fie ăsta, mă, te... N-a omorât. Bă, fraților, cam atât cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Chiar jocul ăsta chiar merită foarte mult. Mie mi-a plăcut. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like, să dați un share acolo. Să apăsați butonul de like. Și noi ne vedem data viitoare după o lună. Să vedem. Dacă dați like-uri, poate veni mai devreme. La revedere!